Avem informații din epoca comunistă pe care globaliștii, minoritățile LGBT, pro-europenii și progresiștii le detestă. O epocă de aur care a fost distrusă. Nu a fost ușor, dar eram împăcați cu noi. Aveam demnitate și nu aveam stres. Într-o țară mică, sub cerul carpatin, era lumină în fiecare cămin. Satele aveau școli, au muncit și au învățat. Copiii aveau carte, nu smartphone-uri de rahat. Eu am văzut uzine răsărind din noroi, oțel, grâne, uzine, ceapeuri și mine făcute de noi. Nu aveam stăpâni străini, nu ne plecam capul. Eram români și noi ne decideam destinul. România era suverană și demnă. Am sfințit pământul nostru cu muncă cinstită. Aveam spitale, medici și chirurgi, să fim sănătoși și să se nască prunci. Casă pentru toți românii, nu doar pentru cei bogați. Toți aveau o cheie la gât, toți erau frați. Am plătit datoria lumii întregi, să fim liberi, să nu fim pe brânci. Metrou sub pământ, termocentrale, să avem energie pentru toată România. Un popor unit, un singur glas și omenia. Dragi români și prieteni suverani, părinții și bunicii noștri au construit o Românie independentă și acum am pierdut-o. A fost distrusă intenționat și vândută. Aveam o țară, o glie pentru a noastră veșnicie, o epocă de aur, un vis măreț distrus. Dar românii de azi nu mai sunt îndrăzneți decât pe TikTok. Le este frică să se ridice în picioare și să-și ia drepturile suverane fiecare român. Tot îngenunchiați de guvernanți sunt și văd că acolo rămân. Acum ce facem? Ce mai avem? Ce să mai apărăm? Căci totul a fost vândut sau distrus, pentru că majoritatea nu mai aveți nici măcar demnitate și sunteți lași.